Purnamada Purnamidam Purnat Purnam Mudachyate Purnasaya Purnamadaya Purnameva Vashishyate. Om Shanti Shanti Shanti. Cu permisiunea achiziilor akashici, deschidem această conexiune către sala cronicelor akashice pentru Carolina. Invit maestrii chizii, arhanghelii și spiritele chiete, cea mai înaltă lumină, iubire și vibrație, care vor și pot și trebuie să fie alături de noi în această conexiune. Și invit ținele superior al lui Carolina aici cu noi. În această conexiune ne vor susține energetic cristalele de cuarț fume, agata muschiată, ametist și floarea deșertului. Voi extrage acum și 4 carduri cu 4 cristale multidimensionale care ne vor susține cu vibrația lor în planul cauzal și acestea sunt: Nectum, cristalul reamintirii; Bluetana, Sfântul Graal al dedicării; Jean Anadas, cristalul energiei piramidei; An Anora, cristalul energiei luminoase. În această călătorie, Carolina dorește să vedem care sunt conexiunile între sufletul ei, sufletul părinților, sufletul copiilor, a soțului și conexiunea cu sora și cu fratele acestea. De ce are migrene, de ce nu are încredere în ea, care este misiunea ei în această viață, care sunt plantele, animalele și cristalele care rezonează cu ea energetic. Bun. Și să vedem și aura casei, cum se prezintă. O să începem ca întotdeauna cu scanarea la nivel de suflet. Rog îngerii venusieni să ne deschidă camera de vindecare și rog chizii akashici să ne deschidă informația către arborele ei genealogic. Aura lui Carolina se prezintă în culori deschise, foarte mult alb, albastru, roz și câteva sclipiri verde deschis. Ce observ la ea este această interesantă mișcare ondulatorie. Îmi reamintește aurorele boreale. Chiar o să verificăm dacă are conexiune cu acestea, deși deja simt că ceva acolo este. Bun. Scanăm sufletul. Îmi ajunge 92%. Prin imaginea celor aurore boreale din aura ei, m-a proiectat în corpul unei fetițe blonde cu ochii albaștri deschis în timp ce privește aceste aurore. Aceasta se găsește împreună cu bunicul ei în mijlocul zăpezilor. Îmi spun că sunt plecați pentru a pescui și aici ea îmi arată admirația ei pentru acest fenomen al aurorelor. Îmi spune că îi plăcea să stea câteodată chiar cu orele, deci părinții în ora sau să stea atât afară, pentru a contempla acest spectacol. Ceva care ea simte acolo o conexiune profundă
Și simt în ea reflexia acestei aurore. În acele aurore eu vizualizez mai mulți îngeri care lucrează cu grilajele magnetice ale planetei noastre. Ok. Aici o să întreb dacă Carolina are conexiune la nivel de suflet cu acești îngeri. Deși percep că răspunsul o să fie da, dar întotdeauna cerem confirmarea. Da, așa este. Ea îi recunoaște pentru că ei s-au mai întâlnit și pe alte planete. Și îmi arată încă circa 3 planete unde ea a călătorit cu acest grup de îngeri aurori. O să-i denumesc aurori. Aurora, ok. Bun. În afară de această conexiune, o să întreb dacă este ceva de vindecat aici, în acea viață, sau vizualizăm doar conexiunea ei la nivel de suflet cu acești îngeri din familia cărora înțeleg că face parte. Îmi spune ghidul meu că avem de curățat trauma morții bunicului din acea viață și simultan îmi sunt arătate și galaxia ei de origine a lui Carolina. Ok, această galaxie eu o percep ca fiind de 3 ori mai mare decât galaxia noastră și are aceleași mișcări lăuntrice precum aurorele. Culorile la fel sunt cam aceleași. În culorile astea se defate albastru cu violet, cu verde, cu roz, cu portocaliu. Din acea galaxie se simte emanând o specie de muzică dar nu reușesc să o identific cu instrumente muzicale pe care le cunosc. Oricum este foarte armonioasă, foarte gingașă, ca o specie de muzică celestială. Aici mi se spune că în această galaxie acești îngeri sunt specializați în fenomenele magnetice. Și că sunt multe grupări de aceste suflete care pleacă în toate direcțiile pentru a ajuta instalarea grilajelor magnetice în jurul planetelor. Odată ce misiunea lor s-a încheiat, ei se întorc înapoi în galaxia lor. Și acest lucru se va întâmpla și cu Carolina. Când acest grup de îngeri va finaliza ceea ce are de făcut aici pe pământ, mi se spune că în acest moment, cu aceste schimbări planetare, se întâmplă foarte multe turbulențe magnetice induse de către oameni care nu au chiar la interesul lor binele populației și produc tot felul de anomalii magnetice. Acești îngeri au chemat în ajutor și
alte echipe pentru a susține cât mai mult acest proces de echilibrare. Ok. Deci aici să știi, Carolina, că aceasta este originea ta stelară. Această galaxie se numește Erelia. Și îmi ajunge informația că au mai venit încă 44 de echipe în ajutor acum către planeta noastră pentru a menține în echilibru aceste energii. Durerile tale de cap sunt conectate la aceste informații pe care le vedem acum, pentru că atunci când se lucrează și se depune efortul corecției câmpurilor magnetice, tu, făcând parte din acești îngeri, simți ceea ce se întâmplă în această misiune, practic, de suflet. Ok? Aici, tu poți să ceri ca de fiecare dată când simți aceste dureri, să devii conștientă de proces, da? Și să ceri sinelui tău superior și ghizilor tăi, de cea mai înaltă lumină, iubire și vibrație, să îți echilibreze aura în parametrii optimali, ca să poți să treci de aceste fluxuri. Bun. Ok. Acum scanam un pic să văd mai adânc dacă sunt distorsiuni magnetice în aura ta rămase. O să-ți trimit imaginea cristalului Maras. Este cel care ne ajută să echilibrăm aceste energii și eu îl sfătuiesc și persoanelor care sunt, cum să spun, care lucrează într-un ambient în care avem foarte multe unde electromagnetice prezente. Pentru tine, deși faci parte din acești îngeri, eu simt să-ți spun să închizi telefonul noaptea, da? Să închizi internetul, dacă ai Wi-Fi în casă, să-l scoți din priză, scoți televizor, microundele să-l arunci, deci să nu-l folosești, pentru că ești foarte sensibilă și toate aceste unde te interferează, ok? Și îți distorsionează câmpurile, nevorbind că asta ele oricum o fac cu toți noi. Dar tu ai o sensibilitate și trebuie să înveți să procesezi aceste, hai să le numim crize electromagnetice. O să-ți trimit poza cu cristalul Maras. Poți să-l pui sub pat, poți să-l pui în spate la televizor, poți să îl faci și medalion, tu să-l ai în aura ta, ca să îți echilibreze câmpurile, pentru că și câteodată corpul nostru de lumină, când face așa câte descărcări destul de importante, ne simțim un pic tulburați. Ei bine, acest cristal ne ajută să stabilizăm și să echilibrăm energiile. Foarte frumos mesaj din partea familiei tale stelare. Au rămas aici, s-au alăturat, cred că vreo 200 la număr, atât entități feminine cât și masculine, simt. Și îmi spun că o să rămână prezenți cu noi pe durata călătoriei. Mulțumim, mulțumim, mulțumim cu recunoștință. Bun. Ne întoarcem atunci către aura ta. Hai să vedem unde se găsesc acele fragmente de suflet care lipseau din aura ta.
Îmi iese încă o imagine cu o doamnă însărcinată, dar ghizi aici mă atenționează că am trecut peste faza cu Bunelo. Hai să ne întoarcem înapoi la Bunelo din acea viață și pierderea lui care a rămas imprimată destul de puternic în câmpul tău emoțional de atunci, a acelei fetițe, da? Cu care ne s-a deschis imaginea cu aurorele. Și mulțumesc la Ghiz că coordonează toate. Eu mai sar așa dintr-o imagine în alta și când sunt și lucruri noi, am tendința un pic să mă pierd uitându-mă la detalii de curiozitate. Mulțumesc. Bun. Deci, aducem aspectul tău și aducem și sufletul acelui bunic aici cu noi. Ghizi a început să râde. Ce drăguți! Da. Mi se spune să extindem chestia asta către arbore pentru că sunt mai multe cazuri în care plecarea celor dragi din planul fizic a lăsat așa ca niște fâșii de culoare închisă în aură. Le vizualizez în special pe chakra 2, 3 și 4. Și o să invocăm și toate sufletele din arborul tău atunci care doresc să primească această vindecare aici în camera venusiană. Ok. Da. Se simte o conexiune emoțională foarte puternică cu acel bunel. El te-a învățat multe lucruri referitor la pescuit și ai fost unica sa nepoată, deci el și-a revărsat toate atențiile și toată cunoștința către tine. Îmi ajunge informația că acest om avea 3 băieți, dar din toți 3 tu ai fost unica nepoată și ai fost cea mai, cum să zic eu, cea mai alintată, cea mai luată în seamă de toți ți-au vrut binele, te-au iubit și te-au ajutat să crești armonios, dar totuși conexiunea cea mai puternică se simte cu acest bunic. Hai să scanăm să vedem dacă corespunde cu cineva din ziua ta de astăzi, din familia ta. Nu. Nu corespunde cu nimeni din persoanele din momentul actual, dar îmi spune că vă veți revedea curând și o să continuați mai departe călătoria voastră. Pe acest suflet eu îl simt ca un suflet bătrân și îmi spune că și el este în misiune, dar nu face parte din familia ta stelară, dar îți cunoaște originile, îți cunoaște galaxia și cei din galaxia lui fac deseori echipă cu cei din galaxia voastră. Și mai arăta o imagine în care, în momentele în care voi doi mergeați în acele excursii sau la pescuit, simt corpurile energetice lucrând, da? Vin așa niște valuri interesante, atât din aura lui cât și din a ta, și aud aceste sunete proveniente din galaxiile voastre, foarte frumos. Asta e așa un exemplu interesant cum găsim la nivel stelar, da? Deci la nivel macro, conexiunile cu celelalte suflete și se vede energiile astea profunde. Încă sunt așa niște tipologii de
relații pe care noi, pământenii, începem acum să le învățăm. Foarte frumos. Îmi spune că el o să-ți rămână ghid în continuare și văd că rămâne aici alături cu noi și împreună cu toți ceilalți îngeri. Noi am curățit între timp acele fâșii din aura ta. El întotdeauna îți spunea că atunci când nu o să mai fii, să te uiți la stele și acolo e să-l vezi. Și acum am repetat același lucru. Să îți spun că o să-l găsești întotdeauna în stele și că niciodată nu sunteți separați. Ok. Mulțumim cu recunoștință. Îmi spune și numele lui Eloe. Ok. Bun. Mulțumim, Eloe, și ne îndreptăm acum atenția către celălalt flash în care vedeam acea doamnă însărcinată. Îmi ajunge informația că suntem în anul 1808. Suntem undeva în partea centrală a Franței. Văd această tânără în timp ce stă în pat. Din câte am înțeles, sarcina ei este la risc și îngrijitoarea ei a obligat-o să stea până la sfârșitul sarcinii, practic, în pat pentru a nu risca să piardă copilul. Îmi ajunge informația că au fost mai multe riscuri reale de a pierde această sarcină. Tu, în acea viață, pentru că este vorba de tine, în această femeie însărcinată, din cauza unei căderi accidentale de pe cal, ai riscat să pierzi sarcina. Îmi ajunge informația că în burtica ta acolo se află sufletul fratelui tău de astăzi. Ok. O să te rulăm un pic aici. Ceea ce mă interesa era energia fricii strânsă, atât în tine cât și în el, pentru că vedeam așa de parcă s-a format o specie de, ca o pătură de culoare închisă în burta ta, adică în jurul embrionului, dar este prin energia fricii, da? Deci din frica de a pierde sarcina s-a creat specia asta de cocon care tu vrei să fii ca o specie de protecție, dar eu simt că sufocă copilul și ai fost într-o stare anxioasă până la sfârșitul sarcinii. Și atât soțul cât și părinții din acea viață au fost și ei într-o anxietate mai accentuată, pentru că și tu erai foarte fragedă ca și corporatură, dar erai micuță, slăbuță și lor le era frică să nu te piardă și pe tine. Bun, aici mi se spune că trebuie să ne întoarcem la momentul în care a avut loc acea cădere și să creiem o specie de pernuță energetică, da, în jurul acelui copil din burtică, să curățim această pătură și să activăm câteva cristale în aura ta pentru a menține corpul emoțional liniștit. O vom face imediat.
în aura fratelui tău, această pătură energetică, știi cum se simte? Că atunci când un părinte este prea atașat de copil, da? Și îl sufocă cu atenția lui și de parcă ar vrea să dea așa cu mâinile în parte, lasă-mă în pace, lasă-mă în pace. Parcă devii prea opriment, prea sufocător. Uite, așa se simte în copilul lui interior. Aici o să mergem și pentru el cât mai adânc posibil. Între timp curățim toată acea secvență spațio-temporală. Creăm acea pernuță energetică pentru copil și curățim acest corp al fricii. Efectiv s-a creat ca o specie de dublură a corpului tău, atât că este impregnată în fricile pe care tu le-ai avut, pe care cei din jurul tău le-au avut și te-au încărcat emoțional. Îmi ajunge informația că și ai avut dificultate să dai naștere. Ok. Am finalizat în partea cu burtica. Am extras și acel corp al fricii. Și asta ca și informație generală, că noi trăim într-o frică, da? Sau suntem atașați de o frică, de o emoție din asta distorsionată, hrănind-o zilnic, noi creăm aceste dubluri în noi care se văd ca niște corpuri de sine stătătoare. Ok. Am finalizat. Bun, mergem acum către secvența nașterii, ca să curățim și de acolo toate acele stări de oboseală, pentru că la un moment dat văd că tu nu mai reușeai, deci nu mai aveai forță să susții procesul și acolo a emanat vreo câteva gânduri de genul nu mai pot, ia-mi viața pentru că nu mai pot să mai sufăr atât. Și s-a pus așa ca o specie de panglică neagră pe gura ta și pe gura copilului. O să-l dizolvăm imediat și anulăm acele gânduri, cuvinte. Și cu ocazia asta o să invocăm și toate celelalte sufletele din arborul tău genealogic cu aceeași problemă, da? Vom trimite sfere cu iubire infinită către inimile lor și aspectele lor din trecut, prezent și viitor la puterea infinit, atât în rol de mamă, dar și în rol de copil, și extindem către toate aspectele care au blocat sarcini, care au avut aborturi spontane, care nu și-au dorit copiii și dintr-un motiv sau din altul au trebuit să-i nască și după aia i-au abandonat sau i-au ținut, dar i-au maltratat. Și, bineînțeles, aspectele de copil nenăscut sau încărcat cu astfel de energii din partea părinților, trecut, prezent și viitor, la puterea infinit, în armonie cu voința divină. Dacă tot ni s-a deschis aici canalul nașterii, facem pentru toți cei care doresc. Ok. Bun. Energia s-a dus foarte frumos. Am simțit că mai sunt două aspecte de ale tale care tot așa au avut nașteri traumatizante în alte vieți. Au ieșit în fața noastră și
au primit vindecarea, cerem ca toate sufletele de copii care n-au ajuns în lumină, îi cerem lui Iisus să le deschidă un portal și să îi ajute să călătorească mai departe. Mulțumim, mulțumim, mulțumim cu recunoștință. Ok. Văd că la tine a revenit acele mici părți de suflet lipsă. Acum ești 100% și aura a început să fie aici o auroră de plină, emanând raze în toate direcțiile. Mulțumim, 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 mulțumim. Bun. O să ne concentrăm aici un pic pe sufletul fratelui tău, să vedem pe lângă această sarcină dificilă ce alte informații ne ies acum la vindecare, pentru că simt aici în el ceva mai adânc ca o specie de fântână care se deschide în stomacul lui și în zona buricului. Și în momentul în care ating acele energii, îmi dă așa o stare, ceva care mă trage în jos. Și mă atrage într-o vibrație de depresie. Am intrat în acea energie, mă aflu într-o specie de peșteră sau puț. Simt corpul acestui băiețel de circa 8 ani. Îmi ajunge informația că a căzut, a alunecat în această specie de puț. Din greșeală, era la joacă cu prietenii săi. Aceștia jucau ceva de genul de avața ascunselea. Și copiii erau împrăștiați. Nimeni nu și-a dat seama de alunecarea lui în acea crăpătură în pământ. Copiii care mai erau cu el s-au concentrat să-l caute prin pădure, pentru că aici văd deasupra o zonă muntoasă cu pădure și s-au gândit că s-a ascuns atât de bine întrucât s-au împrăștiat la un moment dat tot să-l caute. Pentru că terminase jocul, dar el încă nu ieșea. Și de acolo, de desubt, el a început să țipe, dar se auzea foarte sufocat, foarte puțin la exterior țipetele lui. Aici derulez spre viitor. Îmi ajunge informația că au reușit să-l găsească după 2 zile. Copilul era într-o stare de șoc și simt foarte mult frig în el, s-a fragmentat foarte mult aici sufletul din frica că va rămâne în acel loc și că nimeni nu îl va găsi. Îl simt așa ca într-o amurțeală interioară. Plus faptul că îmi spune că el de mic era terorizat de întuneric. Și faptul că a stat atât timp în întuneric a fost ca o specie de tortură pentru el. Acea crăpătură în teren era, deci, chiar foarte mică, da? Deci aici observ că
l-au găsit cu ajutorul unei persoane care avea percepțiile astea energetice dezvoltate și aceasta i-a citit câmpul energetic prezent în zona respectivă și l-au găsit. Au reușit să-l scoată de acolo, dar băiatul a rămas marcat de toată experiența și mai ales partea asta cu întunericul și cu frica că nu va ieși niciodată din acea stare. Bun, aici aducem toate aspectele lui din trecut, prezent și viitor la putere infinit, care au trăit aceeași tipologie de traumă, stare de neajutorare, teroare de întuneric, frica de alunecare, frica de a rămâne abandonat, de neajutorare, depresia, și o să dăm un impuls cât ne este permis pentru sufletul lui, pentru că îl văd efectiv fragmentat și plutește în aura lui, undeva 23% încă a rămas în acea peșteră. La nivel de suflet acum și între timp chizii akashici ne ajută cu proiectarea sferelor cu iubire infinită în inima tuturor aspectelor lui, cu acele manifestări observ că chakrele lui a început ușor, ușor să se lumineze și parcă acele găuri, tunele negre încep să se închidă. Din a treia chakra mi-a mai ieșit o memorie legată de al doilea război mondial. Mi-a apărut tot așa o specie de puț subteran în care au fost ascunși niște copii și niște adolescenți evrei de către părinții lor. Suntem undeva la subsol, sub un oraș. Este ceva iarăși foarte similar cu trauma pe care am văzut-o mai devreme. Mi-ajunge informația că acești copii au îndurat foamea, zile bune, și că atunci când au fost eliberați de acolo nu a mai durat mult și au fost oricum prinși și duși în acele lagăre de concentrare. Au murit în muncile forțate din acele locuri. Ok. Aici, un aspect important, întorcându-mă la prima memorie s-a deschis, este legat de mama acelui copil, da? Aceasta o văd îmbrăcată așa ca într-o rochie neagră și îmi spune că așa s-a simțit ea un om mort din momentul în care a aflat că copilul ei a dispărut și frica prin care a trecut a fragmentat-o și pe ea și văd încă imprimată toată această energie în aura ei. Într-un fel, parcă ea, nu știu, trimite niște gânduri către fiul, adică în sens, pentru jocurile voastre mai nu mai făcut să mor de inimă rea sau de să încrape inima sau ceva de genul ăsta. Și să văd aceste energii în aura ei.
ea din acel moment, crezând că face un bine fiului, da, mereu îi reamintea ceea ce i s-a întâmplat, tocmai pentru, crezând dacă îl ajută ca să-l avertizeze, să fie mai atent, nu-i mai dădea voie să iasă la joacă și tot îi convenea, tot continua să spună că nu vreau să risc chiar să mor de frică din cauza ta. Da. Chemăm și toate aspectele acestei mame la putere infinită în trecut, prezent și viitor, în armonie cu voința divină și creăm sfere cu iubire infinită, o trimitem către inima ei, în sufletul acestei mame. Eu recunosc sufletul surorii voastre de astăzi. Deci este vorba de ea. Ok, am trimis sferele și vindecăm toate aceste momente dintre ei doi. Între cei doi eu simt și astăzi așa ca o specie de curent mai rece. Acea femeie din acea viață îmi spune că nu a reușit să facă o conexiune emoțională foarte puternică cu copilul ei. Îmi spune că a făcut copilul pentru că soțul ei insista foarte mult, dar ea nu se simțea în acest rol ca să devină mamă, să aibă o familie, ok, așa, pentru că era societatea și așa se cerea. I-a spus ok că îi face un copil, dar nu mai mult de atât și simt așa de parcă îl tratează mai mult ca pe un străin decât cum ar trebui să se comporte o mamă cu un copil, da? Deci nu se simte partea emoțională. Și după chestia asta cu căderea în acea peșteră, parcă lucrurile s-au înrăutățit și mai mult între ei doi. Ea nu a demonstrat-o în sens agresiv, dar acele manifestări de răceală, acele mereu dujeniri că vezi că nu mă fă să mor iar de frică sau nu știu ce, s-au suprapus așa niște cristalizări interesante între ei doi. Aici o să dăm un impuls cât ne este permis și vindecăm cât se poate pentru ambii. Una dintre lecțiile surorii voastre de astăzi este chiar asta, în a-și deschide inima și a se reconecta cu sufletul fratelui, îmi spun ghizii, și să-și vindece în ea aspectele care refuză maternitatea, pentru că acolo este o rană undeva deasubt, care curge așa de la buric spre uter. Ceva i s-a întâmplat de ea se comportă astfel, atât că acum nu ne se deschide această informație. Ok. Dăm un impuls cât ne este permis, ca întotdeauna, și o invităm pe această surioară cu ochișori albaștri minunați să își redescopere relația cu fratele și să o cultive, da? Cât simte ea din inimă, pentru că este una din lecțiile principale din viața de astăzi. Și lucrurile o să se învârt în așa fel și o să fie reîntoarsă cumva
pentru ca să conștientizeze relația cu fratele, care de fapt este vindecarea acestui raport între mamă și fiu din acea viață. Și ea să vindece acest aspect, mai ales din acea viață, să înțeleagă că poate fi desăvârșită chiar dacă ai un copil, 2 sau 3, da? Adică nu sunt ei impedimentul de a fi ceea ce dorești în viață. Ies așa o energie interesantă, încerc să o descriu. Se simte în continuare acea stare de piedică, de parcă este undeva o credință în ea că copiii te împiedică să ajungi undeva sau să atingi anumite lucruri, că îți ia din timp disponibil, că sunt o responsabilitate, etc., etc. Deci astea toate îmi iesă din aura acelei mame din acea viață. Bun. O lăsăm în capsula energetică și o să mă întorc acum către fratele tău, Carolina. Vedem de aici să ne întoarcem către acel grup de copii evrei, să curățim și toate acele imagini. Mai ales senzația de foame și iarăși acea frică, pentru că știau că se duc către o moarte sigură. Se simte între ei acea stare, gânduri de genul ăsta: e mai rău să mor de foame sau e mai rău să fii împușcat sau supus la tot felul de chinuri, da, tot ceea ce se învârte în jurul morții. O să invocăm aici și îngerii morții al fratelui tău, că simt că sunt un pic încărcați cu tot felul de energii, să văd așa pe mâini, pe picioare, ca o specie de smoală care nu este ok. Are 2 îngeri. Le-am dat un impuls. Și îmi vine blesteme asupra morții, Asta vine din istoria sufletului fratelui tău, da? Deci el a făcut mai multe blesteme în viețile lui asupra momentului morții. O să dăm un impuls aici, în toate aceste aspecte care și-au blestemat moartea. Noi trebuie să înțelegem că suntem aici temporar, da? Venim în viețile noastre, aici sau în alte părți, luăm aceste corpuri care sunt ca niște haine și când ne-am închis ce aveam de făcut, aceste haine le lăsăm aici, sufletul nostru merge mai departe și nu se termină totul acolo în momentul morții. Deci este important să vindecăm aceste aspectele noastre legate de blestemul asupra morții, pentru că s-ar putea să experimentăm în viețile noastre momente foarte grele de trecere, da? Părți care nu vor să se desprindă de corp și așa mai departe. Când noi stăm în acele frici, nu reușim să trecem în dimensiuni superioare, dar rămânem magnetizați către astralul inferior și ne conectăm la dimensiuni de suferință. De asta e foarte important aici, curățit bine, și eu invit partea asta cu aspectele momentului morții să o vindece. O vindecăm și pentru tine, Carolina, cât ne este permis și pentru celelalte suflete din familia ta aici, dar mesajul meu se extindea și către persoanele care or să asculte această sesiune, pentru că este o informație foarte importantă.
Și cu cât mai mult noi o vindecăm, și acele dimensiuni de suferință ușor, ușor o să dispară și o să se diminueze, pentru că acestea se amplifică și cu prezența sufletului nostru acolo, energiile care le mai lăsăm și noi prin acele locuri. Sunt așa niște reacții care merg în lanț. Și riscăm să rămânem atașați de acele dimensiuni cu tot felul de chestii după aia. Ok. Continui să dau impulsuri la aceste blesteme asupra morții. O bună parte s-au dezlegat în partea toracică, în schimb, în partea de jos a corpului încă persistă. Aici ar fi de dorit fratele tău, Carolina, să asculte sesiunea și să conștientizeze pur și simplu informația, da? Deci să vrea din inima lui să anuleze acele blesteme pe care el le-a făcut în viețile sale anterioare către aceste momente de moarte. La toți ne este frică, clar. Deci foarte puțini sunt cei care trec prin momentul respectiv cu o liniște totală și o pace interioară. Mai puțin. Trebuie doar să conștientizăm și să vindecăm acel lucru, da? Deci să nu avem emoții de repulsie sau, știu eu, respingere, frică față de acel moment. Știm că venim aici și o să trebuiască să plecăm. Când o să plecăm, știi numai cerul, nu este treaba noastră, noi ne concentrăm să trăim prezentul și să fim versiunea noastră cea mai frumoasă zi de zi, să fim în armonie cu sufletele în jurul nostru și plecarea se va întâmpla pentru toți noi atunci când va fi momentul. Dar este un aspect care trebuie ținut în considerare ca și vindecare, dar nu trebuie să devenim obsesionați, să ne gândim când o să mor, ce mă așteaptă, sau să refuz procesul în sine a morții corpului. Este un proces care este pentru toți, deci toți trecem pe acolo. Trebuie doar să învățăm să trecem prin el și atât, cu o altă vibrație la nivel de suflet. Ok. Aici, din zona picioarelor, în partea de jos, mi-au mai ieșit câteva efericele. Aici este vorba de blesteme făcute și magii făcute pe moarte, care e o chestie care vine din exterior și sunt făcute tot așa din vieți trecute. Îmi vine cifra 2, deci în 2 vieți cineva i-a făcut lui magie pe moarte, da? Magie cu morminte. Aici o să activăm cristalele specifice și o să invocăm sufletele acelor persoane care au făcut acest lucru. Unul dintre ele îmi ajunge informația că este sufletul mamei voastre. E interesant cum se învârte, da? Cercul. Într-o viață blestemi sau faci ceva ca să moare, în altă viață te întorci și îi dai naștere, îi dai darul vieții. Și ea și l-a împlinit astăzi. Îmi ajunge informația că cei doi au fost frați într-o viață anterioară și au avut discuții destul de aprigi asupra bunurilor lăsate de părinți. Ea, în acea viață, tot era femeie și împreună cu soțul ei, care și el manifesta așa o energie din asta mai materialistă, accentuată,
s-au gândit să-i facă acele lucruri fratelui pentru a acapara toată moștenirea. El nu avea familie în acea viață. Ea a început aici să se altereze, îmi spune, păi că și așa oricum pierde banii în băutură sau îi aruncă sau ceva de genul ăsta și eu nu vreau ca moștenirile părinților mei care au agonisit să fie duse pe apa sâmbetei. M-am certat cu el, l-am obligat și cu bunele și cu relele să-mi cedeze, adică să facă și o specie de, cum se numește, clauzulă legală, ca el să nu poată să vândă acele pământuri. Și discuțiile au continuat, aici s-au amplificat până ea împreună cu soțul a decis să apeleze la cineva care să-i facă concret aceste lucruri și ei chiar însăși au lansat blesteme de moarte asupra sufletului lui. Se văd aici așa cu două consistențe aceste legături. O să invităm să-și facă iertările la nivel de suflet aici. Sufletul soțului nu-mi corespunde cu nimeni de astăzi, dar tatăl lor din acea viață îmi corespunde cu tatăl vostru din această viață. Și sunt atât fragmente de ale tatălui cât și de a mamei din acea viață, care și ei au rămas foarte mult atașați de acea proprietate. Cu greu s-au desprins de acolo și au continuat, mai sunt fragmente aici rămase. Și când au văzut și ceea ce se întâmplă între copiii lor, asta le-a adus o rană interioară destul de puternică. O să le dăm și lor câte un impuls cu iubire infinită și invităm toți acum să-și facă iertările în grup pentru toate acele lucruri. Toate aceste bunuri și, în general, partea materială, ca și corpul, ne sunt date împrumut. Trecem prin ele, prin viețile noastre. Nu trebuie să creăm atașamente. Trebuie doar să le folosim ca atare în scopul de a evolua, de a învăța, dar să nu dezvoltăm atașamente față de bunurile materiale, pentru că încep tot felul de discuții. Și, bineînțeles, în situații din astea mai atragem și câteva entități care se mai joacă cu energiile noastre. Bun, am finalizat și am curățit acele părți de suflet rămase atașate în acel loc. Acestea vor fi reîntoarse în aura părinților. Mulțumim cu recunoștință. Da, uite așa, acum foarte frumos a început să se dezlege toate acele șureturi negre pe care le vedeam în zona de la genunchi și până la glezne. Și așa parcă îi strângeau și circulația sângelui. Provoacă așa o stare de răceală la picioare cu o durere surdă. Ok. De aici extindem invitația vindecării acestor aspecte și către toți cei doritori din arborele genealogic, în armonie cu voința divină pentru toți. Mulțumim cu recunoștință.
S-a închis acea memorie, văd că s-a dus un val destul de important și către Arbore. Semn că mai erau câteva situații similare. Ok. Și informația către sufletul fratelui tău se închide. Aici o să te rog, Carolina, să mă ții un pic la curent cum decurge în următoarele 21-40 de zile, timp în care o să se reașeze toate energiile, pentru că avea fragmentarea destul de puternică. Ar trebui să-l vezi un pic mai liniștit, un pic mai împlinit, să-i se schimbe și culoarea pielii, culoarea ochilor. Bun. Rămânem în contact pe această temă. Aici, pentru tine, o să facem curățarea cu argintul viu, metale grele, anticreația și inteligența artificială, atât pentru tine cât și pentru membrii familiei tale. Mi-ajunge informația că sufletul fiicii tale face și ea parte din originea ta stelară, tot cu aceeași auroră. Copilul, în schimb, băiețelul, vine din partea acelui suflet bătrân cu care tu ai interacționat în acea viață. Ok. Activăm secvența pentru argint viu. Și o dăm pentru toți în armonie cu voința divină. Cel mai încărcat cu particule îmi iese din aura soțului tău. Aici simt un pic și de invidie asupra lui din partea cunoștințelor voastre. O să neutralizez și aceste invidii. Ok. Mi-am scos, au ieșit așa sub o formă de peliculă verde, un pic slimoasă, cu amestecat în interior cu acele particule de argint viu și cu o specie de material sub formă de hârtia aia argintată pe care o folosim de obicei în a găti la cuptor. Atenție, nu știu dacă o folosești atunci când gătești. Eventual redu folosirea ei în bucătărie, ok? Nu știu de ce îmi dă că el este sensibil ca și energie la foaia asta argentată din bucătărie. Nu-mi vine denumirea mai exact în acest moment. Evită să o folosești cât îți este posibil. Și el trebuie să stea mai atent la partea asta cu aluminiu la general, da? Să nu poarte lucruri din aluminiu sau în casă să nu fie obiecte din aluminiu. Are ca o... La nivel energetic simte așa ca o alergie către aceste particule. Ok. Am finalizat. Strângem toate aceste energii
într-o sferă și eu dăm lui Arhanghelul Mihail de cea mai înaltă lumină, iubire și vibrație, rugăm să le întoarcă înapoi în starea lor de elemente primordiale. Bun, argintul viu și metale grele am finalizat. Umplem acum cu lumina benefică și iubirea necesară refacerii tuturor structurilor pentru toți. În aura băiatului simt așa ca o specie de puroi cu corș. Atenție aici la infecții sinuzită, plămâni și evitat pe un timp oarecare alimentele care produc prea mult mucus în organism. Aici mă refer la lactați, carne, redus consumul pe un timp oarecare. Și te invit să cauți lista cu toate alimentele care produc mucus în exces în organismul nostru, da? Nu, poate nu le scoți de tot din alimentație, dar le reduci, pentru că pentru el simt că nu e ok în aură. Bun. Facem acum și pentru inteligența artificială. Cerem ca toată anticreația, toți roboții, toți bioroboții, toate clonele și toată inteligența artificială care nu mai servește evoluției voastre să fie curățată din ADN-urile voastre la putere infinită în trecut, prezent și viitor. Cerem ca toate aceste energii să fie duse înapoi în sursa divină primordială și transmutate în cea mai înaltă vibrație de lumină și iubire. Și cerem Tatălui Mamă Ceresc, Creator primordial absolut, să sigileze ADN-urile voastre odată ce procesul de vindecare s-a încheiat. Referitor la întrebările tale despre cristal, animal și plantă, ca și cristal îmi apare imaginea cuarțului hialin, transparent. Planta ta îmi dă urzica, care știm că este o plantă minune, da, prin toate componentele ei. Deci chiar te invit acum că e sezonul plin a creșterii urzicilor, strânge cât mai mult usucă sau poți chiar să o menții la congelator pentru ciorbe sau chiar înăbușit un pic în tigaie cu usturoi. Se face foame, numai când mă gândesc. Ceaiul roțit și uscată este o comoară de vitamine și minerale, urzica. Bun. Hai să vedem și animalul totem. Dacă ies acum. Îmi apare imaginea unui delfin și a unei broaște țestoase. Ambii au niște energii foarte puternice. Aici invitația mea este să faci meditația cu întâlnirea cu animalul totem, care o am publicată pe canalul meu, și să inviți în momentul în care ajungi în acel spațiu unde întâlnim animalul totem, poate tu schimbi un pic peisajul și îți închipui acolo malul mării și inviți aceste două minunate animăluțe să se apropie de tine și să faci prietenii cu ele. Din partea broaștii țestoase îmi vine imaginea cu un pandativ de argint ca și vibrații foarte bună pentru aura ta. Dacă reușești să găsești așa ceva, să ți-l cumperi.
specific din argint. E ca o specie de purtător de noroc, ceva de genul ăsta îmi vine. Și de ce nu și delfini, poate chiar o pereche de cercei sub formă de delfini. Ok. O altă informație care îmi mai ajunge este referitoare la acele cristale de quartz hialin. Am văzut unul așa mai măricel și că spiritul ghid a acelui bărbat, da, bunicul din viața de la Polul Nord, o să intre cu tine în conexiune prin acele cristale. Este ceva care vă unește prin acele cristale. Mi-a făcut o specie de invitație care ți-o transmit, și anume că atunci când ai să te conectezi cu vibrația cristalelor, el o să te susțină în acel proces. Și îmi arăta că în acea viață el ți-a dăruit ție așa ceva, un cristal. Ok. Mulțumim cu recunoștință. O să sigilăm acum tot ceea ce a fost făcut astăzi cu mantra Om Shanti Shanti Shanti. Vreau să o fac pentru că simt în tine această pace, această armonie și o văd perfect așa, îmbinându-se cu sunetele mantrei. Și o extindem, bineînțeles, cât ne este permis și către arborele genealogic. Om Shanti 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 Shanti. Minunată vibrația. Mi-a mai venit răspuns la întrebările tale referitor la care ar fi munca ideală pentru tine. M-a dus la conexiunea cu părțile astea cu meteorologia în acea zonă. Pentru că tu, având vibrația respectivă, ar fi, cum ar veni, meseria ta ideală, da? Tot ceea ce ține de previziunile meteo, știu eu, toate acele structuri care se ocupă cu așa ceva, cu monitorizarea și ducerea informațiilor către lume referitor la părțile astea cu atmosfera. Iar referitor la ceea ce ai întrebat despre faptul că nu simți încredere în tine sau așa, eu simt ca un program social, doar aparținător de societatea în care mai trăit, nu simt lucruri lăuntrice, da? De aici te invit să te descoperi tu pe tine și să lucrezi cu tine cu afirmațiile pozitive. Tot ceea ce simți la tine că ai vrea să transformi, creezi o afirmație pozitive. Deci, dacă eu nu am încredere în mine, atunci eu îmi creez afirmația următoare. Am deplină încredere în mine și în divinitate.
În fiecare zi sunt versiunea mea cea mai bună. Am toate resursele și toate capacitățile și toate drumurile îmi sunt deschise ca să fac tot ceea ce îmi propun sau îmi doresc. Și o fac cu iubire în armonie cu voința divină. Uite, astfel de fraze trebuie repetate și simțite cu inima, da? Pentru că astfel tu ștergi programele celelalte care te fac să te simți fără putere sau, mă rog, toate stările alea lăuntrice. Le înlocuim cu programe pozitive și trebuie repetate cu toată inima, repet încă o dată aici. E foarte important când lucrăm cu afirmațiile, nu să o facem automatic, trebuie să o simțim cu inima noastră. Deci să intrăm în acele cuvinte de parcă sunt realitatea noastră și noi chiar manifestăm când facem așa, da? Deci noi manifestăm realitatea noastră, trebuie să o facem prin inimă ca ea să se întâmple și să simțim deplin schimbarea în interiorul nostru. Un alt mod foarte bun de a cultiva încrederea în sine este o activitate sportivă, pentru că acolo suntem puși un pic cu limitele corpului nostru, da? Și printr-o autodisciplină care ne-o impunem ca să facem acel sport, noi dezvoltăm și controlul corpului, controlul de sine, dezvoltăm aici mai multă autostimă și ne face să ne simțim perfect, pentru că știm că sportul ne ajută în starea de bine generală, nu doar a corpului, dar și a emoțiilor, a gândurilor. Acolo se cer niște hormoni în timpul activității sportive care aduc starea de fericire. Știu că primele zile avem dureri de mușchi, dar cu voință trecem peste ele și ne bucurăm de toate aceste lucruri. Mulțumim, Carolina, pentru această minunată călătorie. Mulțumim pentru mesajele aduse de la aceste minunate echipe de îngeri din care faci parte și este familia ta stelară. Mulțumim pentru tot ceea ce a fost posibil să facem pentru fratele tău și chiar te rog să mă ții la curent cum evoluează după călătoria de astăzi. Și mulțumim ghizilor Akashici pentru toată susținerea energetică, ca întotdeauna, Ananașa, recunoștință în inimile tuturor. Om Purnamada Purnamidam Purnahat Purnam Mudachyate Purnasaya Purnamadaya Purnameva Vashishyate. Om Shanti Shanti Shanti. Cerem Tatălui, Mamă Ceresc, Creator, primordial, absolut, să sigileze toate energiile odată ce procesul de vindecare s-a încheiat. Amen, așa.